Ce este LaserMe și cui îi se adresează? Cu toții cunoaștem cât de benefice sunt procedurile laser pentru regenerarea și întinerirea pielii noastre, dar multe dintre ele nu se pot folosi în sezonul cald pentru că avem risc de hiperpigmentare. Cu toate acestea, pacienții consumatori de proceduri estetice nu de puține ori își doresc astfel de proceduri fix la începutul verii. De aceea, echipa de cercetare Neuvia a conceput un laser fracționat non-ablativ, puternic, dar în același timp blând cu pielea, care nu presupune timp de recuperare sau, dacă lucrăm puternic, timpul de recuperare este de 3-4 zile. Acesta excelează în refacerea oricărei irregularități texturale a pielii. Implicit putem trata ridurile, porii dilatați, petele pigmentare superficiale, cicatricile postacneice, vergeturile sau cicatricile rămase în urma unei operații. Și se adresează centrelor estetice și medicale care vor să-și lărgească gama de proceduri de regenerare a pielii, atât pentru femei, bărbați, cât și pentru adolescenți, fără risc de hiperpigmentare și care se pot efectua 365 de zile pe an. De ce Neuvia, ca și producător, a ales să implementeze de la zero un laser non-ablativ și nu ablativ? Răspunsul este simplu, tocmai pentru a preveni hiperpigmentarea și pentru a putea oferi pacienților o procedură rapidă, cu disconfort minim, eficientă și care să nu presupună repaus din activitatea zilei. Haideți să discutăm puțin și despre tehnologia care stă în spatele echipamentului LaserMe. Așa cum spuneam mai devreme, el este un laser fracționat non-ablativ. Unda laser este segmentată în zone de tratament microscopice, a căror adâncime, diametru și densitate o alegem controlat, cu scopul de a produce în piele microcanale tridimensionale de încălzire a țesutului, efectul fiind de strângerea pielii și stimularea fibrelor noi de elastină și colagen. Mai simplu, pentru a folosi eficient LaserMe, în funcție de ce problemă dorim să tratăm. Poate ne dorim o acțiune superficială pentru o rejuvenare ușoară sau vrem să tratăm cicatricile postacneice și ne dorim o penetrare mai profundă, avem un protocol de ghidaj care ne recomandă, în funcție de fototipul pacientului, de zona aleasă, poate fi zona feței sau a corpului, cum să producem aceste microcanale în piele, energia necesară și densitatea lor. De asemenea, putem emite laserul folosind toată suprafața aplicatorului sau, dacă avem zone mai greu accesibile, cum ar fi ridurile din jurul ochilor sau pleoapa superioară, softul ne permite să lucrăm doar cu 50% sau 10% din suprafața aplicatorului. Un element de siguranță creat de inginerii Neuvia este senzorul de contact, adică emiterea undei laser este posibilă doar atunci când avem un contact perfect pe piele. Tocmai pentru a nu produce reacții adverse, dacă nu sunt în contact perfect, indiferent cât apăs pe buton, laserul nu va emite unda laser până nu repoziționez corect aplicatorul. Consider că LaserMe este potrivit pentru centrul tău? Ne poți lăsa datele tale și unul din colegii mei din echipa de vânzări te va contacta pentru mai multe detalii.